Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Tocmai astăzi, acum 3 ore, s-a lansat Brawl Talk. Și vrește că noi suntem aici să vorbim despre ce stăm mirobolantă chestii. Știu că iarăși o să mi se vadă abonamentele. Da. Nice. Man. Ok. Îi dăm. Perfect. Deci, pe scurt, în acest video, în caz că nu v-ați prins, o să ne prezinte ce se va întâmpla în update și mai multe chestii. Primul este Ryan, al doilea Frank, ca că vă interesează cum se numesc băieții. Și să-i dăm drumul. Voi pune pauză ca să mă explic bine și eu trebuie să-mi explic singur de multe ori, pentru că, nu știu, nu cred că a înțeles mai nimeni absolut tot update-ul. Deci, na, de-aia sunt creator de conținut, dacă v-ați prins la ce mă refer. Nu stați un pic că nu vreau așa. Vreau așa. Și îi dăm. Perfect, o să avem multe chestii, o să se întoarcă hot sau nu e prea ok. Dar o să avem un Brawl Pass. Brawl Pass-ul nu este doar pentru oamenii cu bani sau care bagă gemuri. Va costa 170 de gemuri, știu pentru că am văzut deja asta. Acum doar explic și mai mult și odată. Va costa 170 de gemuri, poți să bagi bani să 170 gemuri, ori dacă le ai, deja poți să le iei. Dar nu știu să vă zic ce era ceva genul. Clash-ul, exact ca pe Clash. Pentru că pe Clash, dacă băgai pe Royal-ul, îți lua toate alea. Așa o să fie și aici, să vedeți. Și dacă nu bagi nimic, la Clash, acolo tot ții niște chesturi. Exact așa o să fie și aici. Aceeași chestie. Să vedeți. Alright, let's talk about Brawl Pass. We are so excited for this new... Deci, și cu Brawl Pass o să-ți dea alte chestii și cred că o să ți le dea direct free și astea, nu gen Brawl Pass-ul. Ăsta o să, dacă ai Brawl Pass-ul, toate chestiile care le arată aici, adică pe linia Brawl Pass-ului, o să ți le dea free. Și restul unde e free, cred că trebuie să muncești sau nu știu, ceva de genul, sau ți-l tot, nu știu. Și na, oricum, dacă nu e Brawl Pass-ul, ești ceva avantajat din punctul meu de vedere. În primul rând îți dă un Big Box și uitați-vă și voi, cel puțin primele de-astea sunt foarte easy, adică vedeți aici 22 din 75, level 1. La asta mă refer că este foarte easy. Uitați. Astea sunt cu Brawl Pass-ul. Deci aici e cu Brawl Pass-ul cumpărat. Și da, și aici ne spune în cent că dacă cumperi Brawl Pass-ul, le ai pe toate. Aici să ne zică altă bombă, nu o să ne mai da gemuri din Brawl Box, din Big Box sau Mega Box și cred că doar din asta vom putea să facem gemuri ori cumpărate firește, super mil. Și da, ce să spun, poate o să ne alegem totuși ceva gemuri din acest Brawl Pass, ar fi frumos. Și după arăta nu numai din meciuri să faci aceste tokenuri ca să avansezi pe baza tokenilor, gen cât te joci. Asta că ești pe free. Stai mă că... Bă, sau că eu n-am realizat chestia asta? Guaranteed drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when. Ca și cum astea cu Brawl Pass le faci, deci astea de pe linia întâi le faci să te aștepți la Brawl Pass și pentru cei free trebuie astea pe linia a doua. The Brawl Pass will have quests to speed up your progress. Cred. Nu sunt sigur. Oricum e ușor și vedeți aici 500-250 te ajută acolo. Dacă ești la început gen
Cu Brawl Pass-ul ăla, că ești chiar la început, poate este boosterze și un tire, două, ceva genul. Deci e șmecher. N-am ce știu. See everything you can unlock ahead of you, and you'll get Da? more rewards than Uite, you și did la, before. de exemplu, și la 20, ați văzut că ne dă un Megabox. Și dacă durează o lună, da, cred că durează 14 zile ca sezonul normal acest Brawl Pass. Dacă durează o lună, ai timp garantat să iei Megabox-ul. Și uitați aici, Big Box, adică de la levelul ăsta mare așa. We are Big so box, big excited box. for this feature, and the Bă, eu first zic că Brawl e Pass totuși season nice. will be Toate called că Tara's zici, bă, Bazaar. e It'll be așa, e 170 nice. gems and coming with the Chiar e update. nice. Let's talk about the new brawler, Gale. Gale is a cranky old Bă, despre asta ce să zic, că arată un pic cam răuț, pentru că prea se potrivește, și e un brawler de iarnă, ca guy, și cum. and he's Ca să somewhat of a vedeți. janitor in Mr. P's hotel. Deci, el, inițial, cei că dă 840, el are 4 bulgări de săpadă și aia să vă comentă. Și ce să vă spun, deci el pe un bulgăre dă 420, atunci a dat 820 pentru că l-a mers cu 2 bulgări, înțelegeți? E bun de splash pe 3v3 din punctul meu de vedere. Bine, să aibă și brawler puțin HP, dar dă de la distanță, de-aia GG, gen ca și Rosa, Bea. Când dă la cea mai mare distanță, gen Piper Brock, dar dă de la o distanță de-aia încât să nu te apropii de el, să nu trebuiască. Deci, e GG. He's overworked, he's carrying way too heavy Aici în luggage față, for... nu știu sigur, nu cred că au prezentat în asta, e Chromatic Brawler pentru că la fiecare sezon de Brawl Pass, cred, care se duce, o să scadă șansele el, dar în primul sezon o să ai șanse la acest Brawler ca la legendară. Adică, nu. his age, and Să genuinely he știți should că have been... cum, informațiile astea efectiv nu vă mint, pentru că n-aș avea de ce să o fac. Deci să nu ziceți pe urmă că ai mințit, că de fapt nu e așa. Așa am auzit și eu și așa e cel mai probabil legat de șansă. Stați un pic. Bă, nu se mai face... Ok, continuăm așa. Replaced by a robot years ago. His main Da. attack is throwing multiple snowballs at his Deci enemies, vedeți. and his super is like a snowblower Superul îi îndepărtează sau îi blochează, nu știu ceva genul. Gale will be our first chromatic brawler, and he's a guaranteed drop in the Brawl Pass. But he's also available for Pas-o everyone else. pe Legendary Splash 3v3. All right, let's talk about skins. Frank, Mamă, what deci, do we bă. have coming in May? Bă, deci first- toată lumea o să știe de skin-ul ăsta. Bă, deci să vedeți și voi ce skin au băgat pe Mortis. We Stați, have Rogue Mortis, stați-vă și voi. Rogue Mortis. Doamne, păi skin-ul ăsta. Bă, deci cred că e cel mai best ever skin. Deci ăsta va fi clar în top 3 skinuri. Ar fi top 3 skinuri. Golme Chakro, ăsta și virusul ceva de genul ar fi topul. Bă, da, ăsta e... Ma. În fața noastră îi costă clar 300 de gemuri, adică ăsta 150 e puțin. 80 niciodată n-ai să vezi, nici la ofertă. Nu, e clar 300, adică are atacul diferit, you're totul. right, new Mortis skin. Dați-vă și voi. Then we have got Rico. Ăsta pe Rico nu-l bagă 300 pentru că e prea așa. 150 pentru că 80 e prea puțin. Da. Oricum, trebuie să vă uitați. Tropical Sprout. And Bă, to Tropical celebrate Sprout Super- ăsta. Stați un pic. Nu, unde era? Să Rico. stați un pic. Tropical Sprout. Tropical Sprout. Bă, ăsta nu mi se pare că au muncit deloc, adică mâinile la fel, dar că au crescut un pic, că le-au pus ochelari și bluză. Dar ce e diferit, manule? Deci, în comparație cu Mortisul, care zici, care inițial când îl vezi îți dă mai mult un stil de Bibi și când își dă ulta zici că e bubblegum-ul lui Bibi Mortisul. Ricorul care a făcut ceva de acolo, zici că e gras sau ceva, nu știu. Uitați-vă și voi, Tropical Sprout.
Așa, aici 10-year au anniversary, făcut ei we're gonna 10 give ani you pe a free 14 skin mai on the day of the și ne dă update. skin free Barbarian pe Bull. King. Bull, what a brawl! It's a very Bă, stai să zic ce părere am de skin. King. Bull, what a Bă, brawl! ce faci? It's a very happy 10-year birthday present for Nu, iarăși am trecut peste față, To mă. celebrate Supercell's 10-year anniversary, we're gonna give you a free skin on the day of the update, Barbarian King. Uitați skin-ul, mă, pentru un skin free, măcar așa, că e free. Știți cum e faza. Mamă, Barbarian King Bull. Da? It's a very happy 10-year birthday present for Supercell. Be sure to grab it and download the update. Da, completed Pins are coming to Brawl Stars. Pins are emojis that you Aici can collect se bate and they niște can be used in chat. emot. And you guys have all been wondering what's happening to Robo Rumble, Fox Aici nici eu n-am înțeles ce se întâmplă. Fight, and Big Game. They're not gone, they've been condensed into 2-minute matches with max 100 token rewards. And that's not all. Deci, We also cred took că o să another aștept shot și asta at pentru Hot Zone. Brawl Pass Yes, și you va hear fi the în right. Hot fiecare Zone is zi, nu gonna știu. come back on update day for limited Se time. reîntoarce for Hot free Zone și e mai music. diferit, We cred made că some trebuie să small stai doar changes pe in aia there, cu culoarea and we ca. are really curious and excited to Cred. see how you feel about them. Tell us what you think, and if you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot. We really hope you guys are Fine, excited as we fine. are about this update, And we'll see you in July. bye guys. Da, bye guys. Și aici e coming în iunie, adică luna următoare. Aici avem niște skin-uri. Deci, în iunie vor fi skin-urile astea, Summer Pam. Știți că se dă remodel pe PMF? Bă, dar efectiv în Brawl Stars nu ne arăta remodelul pe Pam. Ne-a zis era remodelat așa, dar nu ne-a arătat efectiv remodelul complet. Ia să ne arate. Bine, fapt ne l-a arătat mai de mult și cred că n-ar mai fost să-l arate încă o dată în update. În Brawl Stars. Așa, deci șmechere skin-urile. Vedeți pe ce sunt. Și bam, skin-ul ăsta, care e o combinație între Rico Burlitic, pe care și capul ăla, nu știu. Bă, adică e prea de tot. Așa. Bă, pe DM și bă, că dacă îi numerești, ok. Pe scurt, nu mai am chef să îngesc, că cam asta a fost. Sper că v-am ajutat și că v-am explicat și eu cât de cât. Ne vom revedea la alt episod. La revedere!